Ai văzut-o pe asta? Ce tăcioară nouă! Hei, eu sunt Ana. Te-ai mutat recent aici? Da, încă mă acomodez. Eu nu noi. Avem o campanie pentru bunătate. Ne-ar putea prinde bine ajutorul tău. Super. Și la mult mesajul meu plin. Știi când te uiți? El deja are foarte mulți prieteni, dar numai noi singuri am rămas. Poate ne alăturăm și noi lor? Poate. Avem șansa să schimbăm ceva în școală, dar avem nevoie de idei concrete. Aștept propuneri. Și dacă nu va interesa pe nimeni, dacă o să fim noi cei care cred în asta. Fiecare mic gest contează. Trebuie să începem de undeva, nu? Poate distribui mesaje motivaționale pe școală, pe uși, pe dulapuri, chiar și online. Excelent! Cine se ocupă de asta? Eu pot să mă ocup de partea online. Pot crea o pagină pentru campanie. Iar eu pot să te ajut. Minunat! Cristina și Radu vă ocupați de afișe, iar Mirela de rețelele sociale. Eu pot face designul, am câteva idei în minte. Și mă pot ocupa de lipirea lor. Ioana! Ar trebui să ai un asistent. Încă nu am terminat treaba, dar suntem pe drumul cel bun. Mulțumesc, chiar avem nevoie de acest impuls. Ioana, dacă tot efortul nostru este în zadar, oamenii nu par să ia în serios bunătatea. Schimbarea nu se face peste noapte, Ana. Dacă măcar o persoană va zâmbi din cauza campaniei noastre, deja este meritată. Nu lăsa aceste cuvinte să te definească. O vorbă frumoasă poate vindeca o inimă rănită. Sună bine. V-am spus că funcționează. O faptă mică de bunătate poate avea un impact uriaș. Poate nu putem schimba lumea, dar putem începe aici, la noi în școală. Dar dacă oamenii nu vor aprecia efortul vostru? Eu am apreciat. Un simplu mesaj m-a făcut să mă simt mai bine într-o zi grea. Bravo!